Și atunci când România a fost ocupată de sovietici și regimul comunist a fost instalat cu brutalitate, tatăl meu a fost arestat. Prima dată în 1947, când avea 29 de ani, pentru un a fost un proces și atunci pentru un delict administrativ, a lipit afișe, a făcut o campanie politică împotriva comunismului și a fost condamnat atunci la 2 ani. Și după ce a terminat această sentință, a ieșit în 1949 pentru foarte puțin timp și în acest timp s-a logodit oficial cu mama mea. Deci erau hotărâți să se căsătorească. Dar tata a fost din nou arestat în 1949 și condamnat la 15 ani pentru încercare de subversiune a ordinii de stat, ceva de felul ăsta. Și deci, în total, a stat în închisoare 17 ani. În cea mai mare parte a acestui timp, mama nu a putut să aibă informații directe despre el, n-a avut contact direct. Au fost câteva excepții, au fost câteva momente când a știut că este în viață, dar au fost și zvonuri, adică persoane care au ieșit din închisoare și au ziseră că a murit, deci au fost și etape în care mama credea că nu mai este. Chiar a și purtat doliu, se pare, pentru el o vreme. Am găsit aici în dosarele securității pe care am putut să le văd după ce tata trecuse la cele veșnice. Am găsit în aceste dosare un turnător care spunea cum tata i-a trimis mamei mele, prin cineva din închisoare, i-a trimis o mică cruciuliță pe care o avem aici, o păstrăm ca o relicvă prețioasă, o mică cruciuliță făcută dintr-un os pescuit din supă, în care sunt înfipte niște bețișoare dintr-un pieptene. Această cruciuliță e consemnată aici în dosarele securității. Securitatea s-a preocupat foarte mult să afle cum a ajuns această cruciuliță la mama. În sfârșit, deci, după ce a trecut prin toate închisorile posibile și a fost extrem de chinuit și de maltratat, tata era deja foarte bolnav, totuși a fost eliberat în 1964, când i-a expirat sentința, în februarie, și a ieșit și a căutat-o pe mama. El nu știa dacă l-a așteptat. Și a dat telefon unei mătuși ca să întrebe ce mai e. Mătușa a înțeles de ce a sunat și i-a zis: du-te liniștit, du-te la ea și caută că te așteaptă. Și s-au revăzut și nunta a avut loc câteva luni mai târziu, când tata un pic s-a restabilit cu sănătatea, pentru că era foarte bolnav. Și s-au căsătorit în iulie 1964. Avem și de la căsătorie o turnătorie, deci un informator care a fost de față la Catedrala Sfântul Iosif la nunta lor, care spune că preotul ar fi zis acolo că cei de față, deci invitații de la nuntă, totalizează 5.000 de ani de închisoare. Erau toți foști deținuți care participau, prietenii părinților. Și au urmat niște ani și cu bucurii și cu mari încercări. Adică ne-am născut noi, eu întâi și după un an sora mea, dar părinții erau într-o situație materială foarte precară și foarte greu își găseau de lucru, pentru că un fost deținut politic nu putea să fie lăsat să lucreze în profesia lui. Tata studiase dreptul. A găsit în sfârșit cu greutate un post de funcționar la o întreprindere de vopsele și a lucrat într-o meserie care nu era a lui. Dar au fost, pe de-o parte, să zicem, bucuriile cu familia, pe de altă parte, totuși, greutatea de a se obișnui cu noua situație, pentru că România, pe care a găsit-o după ce a ieșit din închisoare, era aparent foarte schimbată și acum funcționa după cu totul alte logici. În închisoare el avea mai multă libertate, zicea tata, că în închisoare, practic, erai pregătit să-ți pierzi viața oricând și atunci nu trebuia să ții cont de regulile lor și puteai să vorbești liber. În situația de afară, deja lucrurile erau mai limitate, pentru că acum avea o familie
și ne avea pe noi și, pe de altă parte, ar fi dorit totuși să continue, să lupte pentru adevăr. Și în acest moment cred că intervine Camino în viața lui. Deci atunci cred că i-a prins foarte bine și el a prețuit foarte mult această carte. Asta este volumul pe care l-a avut el și multă vreme, ani de zile, tot îl citea și îl sublinia și făcea aici semne la citatele care îl impresionau cel mai tare. Și în această lume în care acum se găsea, tata le spunea colegilor de închisoare, foștii lui colegi din închisoare, îi îndemna să lupte prin mărturie, să-și facă meseria așa cum sunt, așa modeste meserii cum aveau acum, să-și le facă așa de perfect încât lumea să se întrebe ce îi motivează și asta să fie o mărturie cumva prin viața lor, prin atitudinea lor, prin faptul că își fac în mod perfect datoria, în felul ăsta să atragă atenția și să poată să mărturisească. Și dacă cei din jur încep să se întrebe dar cum poate omul ăsta să funcționeze așa, atunci să nu ezite să dea mărturie de credința lor creștină. Asta a îndemnat tata pe colegii lui. Și cred că asta s-a potrivit foarte bine și, să zic, a găsit o confirmare și s-a bucurat foarte mult când a avut contact cu scrierile Sfântului Josemaria, care tocmai asta a învățat, asta a insistat. Să ne sfințim prin a ne face datoria, oricât de modestă, să ne facem datoria în fiecare clipă și asta e calea de sfințire.